Tá ligado o chapadão. Mas o que as mulheres querem é o Aici am venit la piscina să vedem bătăria. Cred că nevasta n-a făcut sucică bună și ceartă. Băi, ia cum se ceartă. Iubitul și iubita se ceartă. Soțul și soția. Mamă, ăsta cam nervos. Cam nervos ăsta. Wow. Bătaie. Să vedem cine câștigă. Battleground. Să vedem cine câștigă. Battleground.